acești munți de molos. Cum poți să dai jos o zi de beton? Nu poți să stai lângă acest difuzor. Nu vii pe șantier că te omor. Excavator, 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 excavator. Dau cu organul de lucru probleme. Știu să execut peste 100 de scheme. Iau cur de pământ, de nisip și de pietre și rup orice bolovăn între măsele. Nu fi nebun, dă-mi spațiu destul. Vreau să mă desfășor pe șantier. Ești inconștient, nu sta în calea mea. Am un contract, știi că sunt Excavator, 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 excavator. Elementele norme specifice de protecție a muncii cuprind măsuri de prevenire a accidentelor de muncă și a bolilor profesionale specifice lucrărilor de îmbunătățiri funcționale și irigare. Măsurile de prevenire cuprinse în prezentele norme au ca scop eliminarea factorilor de risc existenți în sistemul de muncă, protecție cărui element componental acest executat în acele de muncă și la acele producție mediu de muncă. Prezentele norme se aplică persoanelor fizice care desfășoară activități de îmbunătățire funcționale și irigare. Primele sunt condiții de adaptare. Da, fuck it, e prea